este Mario 6, eu să mă joc un joc pe nume Nebulos aici cu Davi, cu prietenul meu. Și să-mi spui pe ce mapă ești. Ghicesc. Eu fac cum. Cine-i frate tu de? Mă mănâncă pe o dată. Băi, fratele meu, nu mai într-o dată, mă. Păi stai tot gata, mă. Ziceam că stau toată filmarea aici, ca să intru în bietovanul ăla de joc. Ce vrei, vezi asta? Ce vrei, mă? 2 euro. Da, unde? În magazine? Le știi tu atâtea. Da, cred că. Deci dacă mai dă o reclamă din aia și mi se oprește filmarea, nu știu ce mă fac. Deci chiar nu știu. Faci tu cometul ăla. Comeza ăla. Pia ăla. Da, eu bă. Ai, bă, frate, și mânca pe unul. Ai, frate, că mă cred că dacă stau așa mă ajută unul. Mersi, bă, Alane. Trăiască nași. Cine să trăiască nași, mă? Au murit, mă! L-am mâncat pe unul mare. Nu te bun, fac mă team, what the fuck is this shit? De reclamă. Nu că nu mi se opri filmarea. Bă! Nu începui bine. Bă, sunt lângă tine. Tu ești mare ăsta. Ăsta e hipopotamul ăsta. Jură-te. Bă, dă-bă și mie un punct. Bă, mă opresc aici, nu mai pot să mai scap. Gata. Dau un el cu ceva. Trec cu bomba în el. Aoleu. Nu mă mânca, bă. Crezi când dai două peste față. Cine bă, burască? Doamne. Da, și o să filmăm 5 minute. Data viitoare o să filmăm mai mult. Vreo 10-11. Oh. Cu cine faci, mă? Că mă și enervezi. Și am și pe burasca ta. Nu mă mânca! Nu mă mânca! Uite aici stau. Deci fixe... Bă, te drecă. Și am pe broasca ta. Bine, am pe broasca ta. Da, mă, prietena ta. Cât pe cântat. Păi tu mai filmezi? Nu, bă, mă cac. Trebuie să mă jos. Unde-te, bă? Vai de capul meu.
cam atât și dați și data viitoare.